Salutare tuturor! Astăzi vreau să fac un video special alături de voi, pentru că ieri, pe 19 iulie, a fost ziua mea, am împlinit 33 de ani! Yay! Am făcut 33 de ani, dar sincer eu mă simt ca pe la 16, maxim 18 ani și vreau să vă arăt ce cadouri am primit eu de ziua mea. Și să începem cu primele. Le-am aici într-o funguță. Am acest hanorac de catifea cu glugă. Îmi place foarte, foarte mult. Deși acum este vară și nu îl pot îmbrăca, dar abia aștept la toamnă. Pentru toamnă este foarte bun și foarte potrivit. Are un material foarte, foarte moale. Îmi place foarte, foarte mult. Mai am aici tot un hanorac galben. Acesta vine așa scurt. Îmi place și acesta foarte mult. Și acesta are glugă. Dacă doriți să vedeți cum îmi stau cu aceste hanorace, am să vă las Instagramul meu în descriere pentru a merge acolo. Am dau un follow pentru că voi pune poze cu aceste hanorace pe mine. Le voi pune acolo pe Instagram. Mai departe, tot din categoria hăinuțe, am acest tricou alb cu un trifoi sclipicios. Ia uitați ce drăguț este, ce frumos este, îmi place foarte, foarte mult. Acesta este potrivit acum pentru vară și abia aștept să îl port. Tot pentru toamnă mai am o gecuță dintr-un fel de blug, dar nu e chiar blug, nu știu cum să vă explic. Dar și aceasta este foarte, foarte frumoasă, îmi place foarte mult, e așa un pic mai scurtuță, dar este superbă, îmi place maxim. Abia aștept să o port și pe aceasta și din nou vă spun, dacă doriți să vedeți și cum vin ele pe mine, vă aștept pe Instagram. Acum o să trecem la categoria de cosmetice. Am aici un săpunel foarte drăguț, n-am mai folosit acesta, nici nu l-am văzut până acum. Am un gel de duș de la Borotalco, pentru că eu folosesc deja spray-urile de la ei și sunt foarte mulțumită de ele. Și acum am primit și gel de duș, abia aștept să-l încerc și pe acesta, să văd dacă mă mulțumește la fel de tare precum spray-urile. Iar cadoul meu preferat este aici, în această cutiuță verde, dar acesta am să vi-l arăt ultimul, pentru că este preferatul meu și îmi place, îmi place, îmi place, îmi place. Am mai primit acest ursulache panda, foarte simpatic. Nu știu câți dintre voi știți desenele Frații Urși, dar de acolo este. Este unul dintre cei 3 ursuleți. În serial este vorba despre un ursuleț panda, adică acesta pe care l-am eu, un ursuleț grizzly și un ursuleț polar. Și acesta este tare, tare, tare simpatic, mi-e foarte drag de el. Așa cum vă spuneam și la începutul videoului, în sufletul meu încă am rămas un copilaș, deși am împlinit 33 de ani. Am mai primit și dulciurele. Acestea sunt preferatele mele, după cum puteți observa, le-am și desfăcut deja. Îmi plac și acestea foarte mult. Acestea încă nu le-am desfăcut, dar urmează, bineînțeles, și acestea să le devorez. Mai am să vă arăt, așa cum spuneam, acesta care este preferatul meu și îl las la urmă. Dar mai am aici, ta-da-dam, o baterie externă de la Samsung, care are și încărcare wireless. Ca să vă arăt și cum arată. Este foarte drăguță, îmi place foarte mult. Aici are încărcarea wireless, aici pe mijloc. Are mini USB-uri Type-C. Sunt foarte încântată de ea, îmi place foarte, foarte mult această baterie externă, este foarte utilă. Dacă vreți mai multe detalii despre ea, am să vă las un link în descriere. Și acum, ultimul este acest set de la DKNY, Donna Karan by New York, unde are această cutie foarte drăguță, unde vedeți că scrie aici un text Hope. Iar dacă voi trage de aici, din partea asta, uitați un pic, că se trage mai greu, se schimbă acest text. Uitați. În funcție de cum tragem,
acest text se schimbă. Este foarte frumos ambalat, se vede că este calitativ și acum să vă arăt și ce se află în el. Tadam! Acest minunat porfar care îmi place foarte, foarte mult, are o culoare superbă și acest set a venit cadou cu încă un porfar de la fel ca acesta, doar că pe negru. Sunt foarte drăguțe, sunt așa din plasă și par foarte rezistente, abia aștept să-mi pun cosmeticele în ele. Dar aici mai am ceva. Tadam! Parfumelul Donna Karan by New York, care îmi place foarte, foarte mult. Este parfumul meu preferat. Uitați, așa se desface, pentru că este varianta de 30 de ml. Doar la cel de 100 de ml are pulverizatorul undeva pus în zona aceasta și te dai cu el așa, dar la varianta mică, ca să zic, capacul se desface. Așa cum spuneam, acest parfum este preferatul meu, îmi place cum miroase, este parfumul care pe mine mă definește cel mai bine. Cam acestea au fost cadourile pe care eu le-am primit. Toate acestea sunt primite din partea iubitului meu și a familiei mele. Familie incluzând părinți, frați, unchi, mătuși și așa mai departe. Sper că v-au plăcut și vouă. Aștept în secțiunea de comentarii să-mi spuneți care cadou v-a plăcut vouă cel mai mult. V-am spus, preferatul meu este de departe acesta. Apoi bateria externă, apoi gecuța și, bineînțeles, și toate celelalte. Îmi plac toate foarte, foarte mult. Abia aștept să mă bucur într-adevăr de ele și să le port și să le utilizez și să le mănânc și așa mai departe. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, bineînțeles un share dacă doriți să împărtășiți acest video și cu prietenii voștri. Pe mine m-ar ajuta foarte mult. Vă aștept și pe Instagram, îl veți găsi în descriere. Cu voi a fost Marina, vă doresc o zi minunată și ne revedem curând. Pa, pa!